Pisica mea urinează prin casă. Cum pot să opresc acest comportament? Primul lucru pe care ți-l recomand să-l faci este să mergi cu pisica ta la medicul veterinar. Sunt multe boli asociate cu problema urinară sau nu, care pot da urinări în afara litierei, cum ar fi cistitele, problemele osteoarticulare sau chiar orice altă patologie care dă dureri. Al doilea lucru pe care ți-l recomand să-l faci este să cureți foarte bine locurile în care a urinat cu o soluție enzimatică specială pentru așa ceva. Majoritatea detergenților din comerț conțin amoniac, care fac pisica să se întoarcă în locul în care a urinat dacă tu ai curățat cu astfel de soluție. Al treilea lucru pe care ți-l recomand să-l faci este să restricționezi zona în care pisica ta a urinat. Poți face asta prin închizi ușa dacă a fost vorba de o cameră, găsești altă funcție zonei respective, de exemplu să pui acolo pătuțul ei sau ansamblu de joacă sau poate boluri de mâncare, sau să faci zona cât mai neplăcută, cu folie de staniol, de exemplu, sau suprafețe pe care pisica ta n-ar călca. Al patrulea lucru este să faci litiera cât mai atractivă, adică poate nu este curățată suficient, poate nu este în locația potrivită, poate nu este de dimensiunea potrivită, poate substratul folosit nu este unul potrivit pentru pisica ta. Cincilea lucru pe care îl poți face este să afli cu adevărat care este cauza urinatului în afara litierei. Dacă nu este vorba despre o problemă medicală, dacă nu este de vină litiera, atunci cel mai probabil este vorba de o problemă de stres. Poate ai schimba rutina în casă, poate a venit un nou membru al familiei în casa voastră sau orice schimbare poate duce la stres pentru pisica ta și atunci ea să reacționeze prin acest comportament. Dacă aceste sfaturi nu te-au ajutat și ai nevoie de ajutor suplimentar, vino la Arcadia Vet pentru o consultație de comportament pentru pisica ta.